Domnul Bebe, uitați, a venit domnul, vedem la... Adică eu mi-am închis locul care păzește. Vai. Să nu se fură, că se fură de aici a venit. Nu se fură de la mine de după. Dar vi se pare normal să fiți pe trotuar? Să trăiți, vi se pare normal să parcați pe trotuar? E trotuar totuși, trec oameni, trec copii, întrebăm, că nu dăm în cap la nimeni. Da, văd niciun semn de interzis. Dar e trotuar, domnul. Am crezut că e parcarea de la... Păi parcarea, uitați, este acolo de unde iasă mașinile. N-am omorât pe nimeni. Da, n-am zis că ați omorât, dar parcați puțin mai corespunzător. Ai, Doamne. Deci poliția locală l-a sancționat pe domnul care a parcat bolidul de lux pe trotuar, aici în cartierul Coloniei din Petroșani. Și sperăm ca data viitoare să nu se mai urce pe trotuar, să parcheze corespunzător, este parcare, sunt parcări. Acum puteți privi, deci vedeți și dumneavoastră oamenii care merg și ar trebui să treacă, să circule pe trotuar, trebuie să meargă pe stradă, dar asta este, nu e problemă. Bine că s-au rezolvat treburile. Sperăm ca pe viitor astfel de mașini să circule legal.